pus rețetele domnului Marian Ilie. Aici sunt câte picături de fiecare, câți mililitri. Da? Lemongrass, cibrument, bergamot, coriandru grefuit. Da? Le-am pus în blender și blenduim. Am pregătit o tură de turte, mai fierbe a doua tură. Însă 100, mai aproape 15, dăm 16 grade și oprim. Încercăm să facem turte, facem și cu proteină de data asta, proteină. Avem aici drojdie de bere frajera și lapte praf. Am pus un pic de polen, dar nu un pic. Aproape că s-a întărit. S-a deschis la curare și puțin galboi de la polen. Am pus și drojdia și laptele praf. Deja e foarte tare, se omogenizează. Trebuie să punem tinctura asta ce am obținut-o. E cât de eficientă. Asta e consistența, dar se va mai întări. Trebuie să pun în pungi, că se va întări. A ieșit 1, 2, 3, 4 kg jumate. Asta aproape s-a întărit. E ok.